Salutare tuturor! Astăzi facem Clash Royale cu mod. Adică vedeți și voi câte gemuri am. Am 500 de bani, le dă-i dracu. Practic eu am... Astea erau gratis. Asta e decul meu, atâtea cărți am. Îl descrie pe ăsta. Hai să vedem Legendary Chest. Dă-l încoace. Îmi pasă care mi-l dă. Mă să de... What the fuck? Nu știți ce e asta? Nu știu. Balonul. E de căcat. Mă doare fix în pâi. Din legendari. Adică legendarele aici să fac ca pâine caldă. Fortune, golem. Fortune. What the fuck? King shit. Nu. Eu am 2 golemi. Sau ce? S-a învârtit ultima carte. Cine știe? Bă. Să upgradez cărțile astea tot de-am. Asta cred că la... Da, încoace. Chiar că bă, eu vreau să nu cumpăr bani. Level up. Ok. Lasă-mă în pace. Hai, dă încoace. Mi-a dat... Ăsta e maximul. La minus câte gemuri eu mi-a? Da. Eu sunt prost, bă. Practic aici așa îmi e câteva gemuri, da? Și aici așa când dau, iar fac 900 aici așa. Practic e infinit aici așa, din cât se poate vedea. Bă, dă încoace cât ți se poate. De mult. Gata, am ajuns. Are să nu le upgradez, că le upgradez pe că nu-mi pasă. Mai și filmez, mai vedeți și voi ce fac. Lava golem? What the fuck? Upgradează. Îi pun unde? Da. Cine știți căcat face? Use. Bă, lava golem, use. Ăsta, use. Minerul pulii, use. Balonul coaielor, use. Upgrade. Bum! A deschidem un cluca din ăsta. Bani. Bă. Zeap. Bă. Ăsta. Da, balonul. Baby Dragon. Și un pic Sparky. Mai pot să deschidem gen asta, cred că. Fac alegerile super repede. Valkyrie. Tornado. Deși nu știu. Un pic legendar foarte mișcat.
Adică 2 de mă rog. Lumberjack. Bun. Dăm cu acel Lumberjack-ul. Nu în locul la balon, pardon. Balonul e puțin cam bun. Asta. Și așa, aici putem să jucăm. Deci, nu. E să ne mai punem în deck. Noi. Ce-i căcat e asta? Hai, la păcăradăm și pe și punem în deck. Și unde? Haide. Le ia pe grade cât se poate. Așa, bun. Uite, în loc la muschetar. Mă bag și un grup, join. Le-am pe tătii. Ce să mai pun? Hehehe. Trebuie să fiu level 8, că-l fac imediat level 8. Trebuie să upgradez cărțile și gata. Pur și simplu. Bun. Haide. Acum și avem și geogurile astea cu Clash Royale normal. Fain. Haide, sunt ce balonul. Da. Acum ăsta. Telefon army. Și legendară. Clar îl aleg pe ăsta care măcar ce bo. Legendary card. Aici o aș pe Shelly. Da, nu păi. Use în locul la ăsta. Dă puțin de mici, dar mă rog. Bo. Da. Bun. Balonul. De ce tot mi se învârte cartea asta? Nu știu, mai eu știu, gol. Haide, dăm gol. Asta bun. Atât. Putem să mai iau niște cărți. Racheta. Un PK. Prostul. Coaie de cal. Și ce să iau? Proastă obeză. Ce să mai schimb doar o carte. Atâta mai am să schimb. Tum. Tum. Asta. Use în locul la uit. Bă, use. Nu? Să mai dau să-mi pice niște cărți. Adică să le upgradez ca să fie bine. Bun. Dau aici 60 ce cu asta chiar nu știu de ce scrie furtune, dar mă rog. Bă, da, mai pișuie. Nu mai de pe asta, nu pișuie. Furtune, ca nu. Haide. Asta. Hai pe frumune. Lumberjack. La upgradez. Pe balon pus să-l upgradez.
Hai să continuăm bătălii. Clash Royale. Hai o dată. Țarena. Good look. What the fuck? Shit. Ups. Lava gol în piesă. Nu, ce să mai pun? Chiar nu știu de ce. Cum că te-ai făcut tătească rang 13, nu știu. Prima rundă este pierdută de B1 și un bug în B1 sus. What the fucking shit? Ce dec mai și asta? Asta nu-i decul. Chiar deloc. Acolo ce că avem? Bă! Că capului! Lasă-mi cărțile mele în pula mea! Și da, clon nu avem. Deci aici este de clon. Nu se. În loc de căcatul ăla de goblin. Mai deschidem ale din asta. Asta. Din ăsta. Din ăsta. Asta. Hai, o da, hai. Princess. Mai pun și Gigantus, Beșinosus. În locul la Beșinosul ăsta. Bă, ce mai am ceva de pus, oare? Să gradez, pe ăsta era cu tot. Bun. Bă, și mai pun cu ăsta cu tot. Și act. What the fuck? Cred că am cu frumos și asta, nu știu, mă rog. Un pic 1000 de legendare, nu se vede. Da, 1000. Mai mă ales puțin timp. Cât porci din aia mi-a dat aleu. Am putea tu ferma. Naibii. Le upgradez totul. Așa. Îi dau și de asta să-l upgradez, dar cât? Încă. Lasă de 100. Stai puțin. Gândeam că plouă. Asta de 100 dungeon. What the fuck? De slot 2. Ok. Încă 2 sloturi, mă pișinile. Să dau lângă ăștia. Epici, unde să le upgradez când dau mai multe experiențe. Să trec eu un level în aibă. Hai că nu mai trebuie să o asta de upgradat. Cam atât cu acest episod. Pa, pa!